Vă salut! Astăzi o să discutăm despre cum să ne facem poze la acvariu folosind un telefon mobil. O să încep cu puțină teorie grea și plictisitoare. Aparatele profesionale de fotografiat captează lumina cu un nivel mai ridicat decât ochiul uman și au evoluat foarte mult în anii recenți. În smartphone-uri s-a implementat această tehnologie, însă nu în egală măsură. Sunt telefoane care au capabilități mai bune la fotografiat și unele care sunt mediocre, însă azi vom încerca să scoatem tot ce e mai bun din telefonul tău. Ochiul uman se poate compara cu o cameră care poate capta diferențele mari de intensitate luminoasă dintr-o singură expunere, ceea ce camera telefoanelor în general nu poate. Diferențele de lumină în lumea fotografiei se numesc pe engleză dynamic range. Putem încerca să ne orientăm telefonul către o sursă puternică de lumină și vom observa că în funcție de unde dăm comanda, pe sursa de lumină sau pe ambientul ce îl înconjoară, în fotografie detaliile se vor pierde în zonele luminoase sau întunecate. Ca să capturăm detaliile și din părțile întunecate și din părțile iluminate puternic, am avea nevoie să capturăm două sau mai multe imagini expuse corect, sau pentru interior sau pentru exterior, apoi printr-o aplicație să le combinăm, salvând astfel detaliile. Cam multă muncă pentru o poză cu o ramă de geam și cerul albastru de afară. Din păcate pentru noi, fotografierea acvariului presupune captarea detaliilor atât în zonele întunecate, din umbrele plantelor și a pietrelor, cât și în cele iluminate mai puternic, aproape de suprafață sau zonele neumbrite. Din păcate, aceste diferențe luminoase mari nu sunt capturate de camera telefonului nostru într-o singură imagine. Sau sunt? Din fericire, există un mod pe telefon care poate captura o gamă mai mare de diferențe luminoase. Se numește modul HDR, abreviere de la High Dynamic Range, și face munca grea în locul nostru. Așa că setați telefonul pe modul HDR și să continuăm. Majoritatea telefoanelor au modul acesta în aplicația de cameră, deci nu trebuie să ne instalăm alte aplicații, însă sunt nenumerate aplicații pe Google Play sau App Store în cazul în care nu avem implicit. Un alt lucru important în fotografie: mișcarea sau lipsa mișcării. Și nu discutăm despre mișcarea peștilor, ci discutăm despre mișcarea mâinilor. Multe poze nu ies bine pentru că orice mic tremurat al mâinilor este perceput de telefon și detaliile din poză ies în ceață nedefinite. Pentru asta putem să ne cumpărăm un trepied ieftin și un suport pentru telefonul mobil sau putem să ne procurăm una din lucrurile ce le găsim în casă. Important este ca în momentul fotografierii să nu mișcăm absolut deloc telefonul. În cazul în care lumina bate direct în obiectivul telefonului, se va crea o pată mare de lumină care va scădea contrastul natural. Așa că trebuie să blocăm lumina cu ceva negru și mat, dacă se poate. Eu am să folosesc această copertă să blochez lumina. Așezăm suportul nostru astfel încât să fim cât mai aproape de acvariu și să ne umplem cât mai bine cadrul. Majoritatea acvariilor sunt mai lungi decât înalte, așa că modul culcat al telefonului o să fie util în acest sens. Apăsând butonul de capturare, generează mișcarea telefonului. Ca să nu introducem mișcare astfel, ne setăm telefonul pe opțiune de fotografiere temporizată, după care apăsăm butonul de capturare și așteptăm să facă poza. Merită să repetăm acest pas ca să avem cu ce să lucrăm în pasul următor. Adobe Photoshop Lightroom se poate downloada din magazinul Google Play. După instalare, trebuie să ne creăm un cont pe Adobe
și să ne logăm pentru a putea folosi aplicația. Nu trebuie să ne strâmbăm din nas când auzim de Photoshop. Photoshop este doar un program care ne ajută să prelucrăm pozele. Nu înseamnă că poza rezultată nu o să coincidă cu realitatea, ba chiar asta o să încercăm să realizăm acum. Prelucrarea și postprocesarea este un lucru subiectiv, depinde de ochiul nostru și de imaginea pe care vrem să o sugerăm. Pentru că de multe ori pozele HDR ajung să fie foarte plate, o să încercăm să le mărim contrastul din sliderele de Shadows și Highlight și Black and Whites. Shadow trăgând în stânga să mai întunecăm zonele întunecate, Highlights tot în stânga să scădem zonele iluminate să reapară unele detalii care s-au pierdut poate de la prea multă lumină, Black să introducem mai mult negru în zonele întunecate și White ca să evidențiem zonele foarte luminoase. Saturația și Vibrance-ul îl tragem doar puțin la dreapta, în ideea să aibă o saturație naturală și să nu pară poza supracolorată. Modul anterior de prelucrare nu este o regulă, fiecare telefon și fiecare caz diferă. Acest lucru este un lucru subiectiv pentru că multe telefoane fac pozele HDR suprasaturate și super contrastate. Aș vrea să mai menționez și modul de fotografiere profesional din Lightroom. Cea mai importantă setare de aici este ISO. Trebuie să scădem ISO la minim, deoarece acesta reprezintă zgomotul din imagine. Zgomotul este reprezentat de acele mici puncte colorate sau monocromatice care seamănă cu purecii din televizorul lui bunica. Celelalte setări le putem lăsa pe auto și o să discutăm despre ele într-un nou video când vom face fotografii cu un aparat de fotografiat DSLR. Să nu uităm să aplicăm și timerul care se află ascuns în meniul de la cele 3 puncte și să aplicăm stabilizarea discutată anterior. Pe iPhone cu iOS treaba este la fel. Lightroom se poate instala din App Store. Pe acest telefon nu se pot instala aplicații și pozele o să iasă ca în 1967, nu 60. Cu acest telefon nu veți reuși să faceți poze. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să vă abonați la canal cu butonul roșu, să dați like și să lăsați un comentariu. Până data viitoare, țineți-vă telefoanele UD.